Bun găsit, prieteni! Sunt Sergiu și voi aborda în filmulețul de astăzi o problemă pe care o întâmpinăm noi fotografii atunci când facem deplasări de lucru ceva mai lungi, atât ca timp cât și ca distanță față de studio. Se știe că în astfel de cazuri, când facem mii de cadre pe parcursul unei zile, urmând ca a doua zi să o luăm de la capăt, apare grija siguranței imaginilor, respectiv a datelor de pe carduri. Chiar dacă am avea suficiente asemenea carduri pentru a folosi altele noi în fiecare zi, parcă tot mai bine ne-am simțit dacă am ști că avem măcar o copie de backup făcută la sfârșitul zilei de lucru pe o unitate externă. Soluția aflată aparent cel mai la îndemână ar fi folosirea unui laptop în care să copiem conținutul cardurilor, eventual utilizarea unui hard disk extern sau chiar a unui SSD extern, care să stea la adăpost de probleme, ca să zic așa. E bine, aici vroiam să ajung la copierea pe un SSD extern, care pare varianta cea mai bună dacă luăm în considerare viteza de scriere, dimensiunile și greutatea mică, eliminarea riscurilor legate de defectele mecanice ale hard discurilor. SSD-urile au devenit din ce în ce mai accesibile ca preț, iar performanțele în materie de volum, viteză și conectivitate sunt în continuă creștere. Frumos ar fi să ne putem dispensa de laptop pentru a realiza transferul de fișiere, fiindcă și așa cărăm cu noi o mulțime de echipamente, body-uri, lentile, lumini, baterii, trepiede și câte și mai câte. Ei bine, acest deziderat, abandonarea laptopului, este în mare parte realizat, de vreme ce puterea de procesare a unui telefon decent din ziua de azi este de ajuns pentru a realiza transferul de fișiere pentru backup de pe cardul camerei pe SSD-ul extern. Apare însă altă provocare. La telefon nu putem conecta simultan cititorul de carduri și SSD-ul extern, acesta având un singur port USB-C. Copierea datelor de pe card mai întâi pe telefon și apoi mutarea lor pe SSD cam iese din discuție, având în vedere volumul mare de date care ar excede cu mult capacității de stocare a telefonului. Bine, sunt de acord că există și telefoane cu 512 GB sau 1 terabit de memorie, însă acestea sunt foarte scumpe și nu prea se mai includ în categoria telefoanelor decente de care vorbeam mai devreme. Oricum, această metodă de lucru ar cam fi o scărpinare cu mâna stângă la urechea dreaptă, implicând niște pași în plus de făcut, care s-ar putea traduce chiar și în ore de lucru, timp în care n-am avea acces la telefon. Ei bine, această situație se poate rezolva foarte simplu cu ajutorul unui mini-hub USB 3, care se poate găsi relativ ușor în comerțul capitalist. Spun USB 3, fiindcă vorbim de multe date de transferat, iar porturile USB 2 diminuează considerabil viteza de transfer. Fac această remarcă, fiindcă o să vedeți în continuare cum m-am fript cu un astfel de hub, fiindcă m-am grăbit și am ales o variantă ieftină. Practic, aceasta este și tema acestui material. Vom încerca să transferăm de pe un card aproape 100 de gigabits de date, respectiv fișierul 100 Canon, care conține peste 1800 de imagini în format RAW și care este raportat de PC ca având circa 95 de giga de date. Pentru asta vom folosi într-un test comparativ un mini-hub ProMate Lite Hub 4, cum este el denumit oficial, și un al doilea mini-hub botezat drept USB-C multiport adapter de fabricantul său Joby. În primă fază am cumpărat hubul ProMate, care este etichetat în magazin ca fiind un hub USB 3 cu 4 porturi, iar portul principal este USB-C, adică fix ce ne trebuia pentru telefon. După ce l-am cumpărat, am observat că acesta are de fapt un singur port USB 3 cu viteza de 5 gigabits pe secundă, cel din capăt.
și 3 porturi USB 2.0 cu viteza de 480 megabits pe secundă, a căror culoare albastră m-a indus în eroare la cumpărare. Se știe că albastrul ăsta e folosit la porturile USB 3 de obicei. Ei bine, am hotărât să cuplez SSD-ul SanDisk de 1 terabit la portul USB 3.0, fiindcă am nevoie de viteză mare de scriere, iar cititorul de carduri într-unul din celelalte porturi libere USB 2.0. Pentru egalitate de șanse, voi folosi în ambele teste același cititor de carduri, același SSD și același telefon Samsung Galaxy S23. Apropo de cititorul de carduri, acesta este un portabil de la SanDisk. O să vă las modelul în descriere, dar vreau să remarc faptul că este singurul dintre cele 4-5 pe care le am pe acasă care citește cu o viteză de 180 de megabits pe secundă cardurile SD, în timp ce celelalte cititoare le citesc doar cu 80-90 de megabits pe secundă, chiar dacă pe carduri scrie read speed 200 de mega. Ați putea crede că nu este chiar așa de importantă viteza de citire, dar cei care lucrează cu volum mare de date, imagini RAW sau filmări 4K lungi, vă pot spune că timpul de descărcare a cardurilor în PC poate dura ore bune când avem de-a face cu filmări lungi, cum sunt nunțile. Bineînțeles că și în cazul nostru viteza de citire și de scriere este foarte importantă, mai cu seamă că tot ansamblul va fi alimentat din bateria telefonului și riscăm să se descarce de tot în timpul transferului de fișiere dacă acest transfer durează prea mult. Ceea ce vom urmări în experimentul nostru este în ce fel influențează viteza de copiere calitatea hub-ului USB. Da, o spun din nou, nu am fost atent și am cumpărat acest prim hub care nu deține și un port de alimentare tip PD, Power Delivery, așa că sunt nevoit să mă bazez exclusiv pe bateria telefonului pentru transferul fișierelor. Ca să fiu sincer, m-am uitat în primul rând la prețul hub-ului, care este undeva în jur de 60 de lei, și la form factorul lui. După cum vedeți, este destul de mic, ceea ce e de bine, are carcasa din aluminiu, lucrată decent și nu cântărește mai mult de 150 de grame. Pe deasupra vine și cu un adaptor USB-C la USB-A pentru a putea fi folosit cu un computer sau un laptop care nu are disponibil un port USB-C. Ei bine, în cadrul acestor teste vom folosi pe rând LightHub 4 de la ProMate și USB-C multiport adapter de la Joby. Fotografii pasionați știu deja că Joby este un brand consacrat de accesorii foto-video. Cred că prima mea întâlnire cu acest brand datează de mai bine de 15 ani, atunci când am achiziționat acest trepied cu picioare flexibile care se poate monta, înfășura pe diferite suporturi, gen bare, crengi de copac, etc. Trepied cunoscut sub denumirea de Gorilla Pod. Acest al doilea hub despre care vorbesc a fost achiziționat de la unul din comercianții de aparatură fotoprofesională și a costat un pic peste 200 de lei, deci de 3-4 ori mai mult decât primul. Menționez că nu fac plasare de produse, nu am primit nici hub-urile, nici alte produse sau folose de la comercianți ori producători, ci le-am achiziționat din banii mei. Am menționat locul de achiziție doar ca să scot în evidență faptul că în magazinele de specialitate sunt șanse foarte mici să găsiți produse slabe calitativ, în timp ce în magazinele din mall-uri puteți găsi de toate, și bune și rele, după cum vă este norocul. În cazul nostru, al fotografilor profesioniști, mi se pare obligatoriu să folosim produse și accesorii din zona de top a calității, dacă vrem să evităm neplăcerile. Ei bine, în ciuda experienței personale destul de mari, m-am abătut de la acest principiu și am făcut în prima fază achiziția ieftină, după care m-am văzut obligat să o fac și pe cea scumpă. Practic de asta și fac acest filmuleț, cu speranța că o să vă feresc pe voi de cheltuieli inutile sau mai ales ineficiente. De funcționat, o să vedeți că funcționează ambele hub-uri, dar în ce condiții?
Haideți, deci, să conectăm cititorul de card și SSD-ul la hub-ul ProMate. Apoi conectăm și telefonul. Din păcate, la acest moment nu sunt camere care să permită descărcarea fișierelor direct în SSD, fără necesitatea unui sistem care să administreze datele. În cazul nostru, acest sistem este telefonul. Căutăm pe card folderul 100 Canon, despre care știm deja că are circa 1800 de imagini care ocupă 95 de giga de date. Iată, îi dăm comanda să copieze de pe cardul de 256 de giga, respectiv slotul USB 1, folderul 100 Canon. Alegem destinația pe slotul USB 2, care este SSD-ul nostru SanDisk de 1 terabit. După cum vedeți, ecranul telefonului intră în standby, dar vom verifica din 10 în 10 minute ca să urmărim stadiul transferului de date. Am reușit copierea întregului folder după circa o oră și 20 de minute. O să reluăm operațiunea cu ajutorul hub-ului de la Joby, cu specificația că acesta deține doar 2 porturi, dar acestea sunt USB 3, ambele având viteza declarată de 5 megabits pe secundă. Joby are și o ieșire HDMI în capăt, capabilă să redea 4K, după cum spune producătorul, dar această ieșire nu face momentan obiectul testului nostru. Totuși este bine să o avem în vedere la nevoie. Ce este mai important pentru noi, Joby dispune și de un port USB-C de tip PD, ceea ce ne permite alimentarea întregului ansamblu din sursă externă, inclusiv încărcarea telefonului în timpul transferului de date. Deci e cazul să răsuflăm ușurați. Specificațiile producătorului spun că dacă folosim un alimentator extern de 60 de W, se poate alimenta și încărca chiar un MacBook, acesta necesitând 49 de W pentru încărcare, restul de 11 W fiind utilizați de hub pentru funcționarea proprie. Eu voi folosi pentru test un powerbank, acesta fiind mai mult decât suficient pentru alimentarea telefonului, a hub-ului, a SSD-ului și a card reader-ului. După cum ați remarcat, probabil, în cazul hub-ului ProMate, copierea s-a realizat într-o oră și 20 de minute, ceea ce a dus la drenarea bateriei, aceasta ajungând de la 49% la 12% în timpul procesului de transfer al fișierelor. Este clar că, dacă am fi avut mai multe date de copiat, ar fi existat riscul să golim total bateria telefonului, ceea ce nu ar fi fost deloc de dorit. Ei bine, refacem conexiunile prin intermediul hub-ului Joby, SSD-ul, cititorul de card, powerbank-ul. Ne conectăm cu tot ansamblul la telefon. Vedem că bateria acestuia începe să se încarce. Căutăm folderul 100 Canon de pe card, dispozitivul de stocare USB 1. Dorim să-l copiem pe dispozitivul de stocare USB 2, care corespunde SSD-ului de 1 terabit. Creăm un folder cu numele Joby, urmând să copiem folderul 100 Canon aici. Pornim și cronometrul. Se pare că se mișcă un pic mai bine, de vreme ce în timp de 1 minut și 30 de secunde avem copiat deja 4%. De vină pentru asta este existența celor 2 porturi USB 3.0 și cine știe poate ne ajută și faptul că beneficiem de alimentare externă. Vom verifica tot din 10 în 10 minute progresul transferului. După cum se vede, în primele 10 minute avem 24% completat. Ei bine, după încă 10-11 minute, când am efectuat verificarea, transferul era deja încheiat. Pare incredibil, la minutul 21 și 30 de secunde fișierele se află deja pe SSD. În acest timp, telefonul s-a mai și încărcat. Este clar, în cazul lui Joby, viteza este net superioară față de ProMate. A realizat în 20-21 de minute, ceea ce primul a realizat în 80 de minute, deci aproape de 4 ori mai rapid. Pe de altă parte, și costul lui Joby este de 3-4 ori mai mare decât al lui ProMate. Cinstit, voi ce ați alege?
Vă salut și aștept răspunsul vostru în comentarii. Toate bune!